Vane, prima oară când jucați pe soi, nu? Prima oară și atunci când trebuie. Atunci când trebuie. Adică o motivație secretă. Da, să joc cu Adi Neacșu și să-l bat în final cu Adi Neacșu. Bine, succes să-ți urăm. Noroc că a fost un meci dramatic, altfel înghețam de tot în seara asta. 2 ore de joc, set decisiv. Ce părere ai despre Soi? Este jucătorul cel mai dificil din turneu, să știi. Cel mai dificil ești tu dacă l-ai. Sunt dușmanul lui numărul 1 în momentul de față. Da, Frumos, mulțumesc părinților, mulțumesc antrenorilor, mulțumesc publicului, ați fost fantastici. Mulțumesc organizatorului. Bravo, ai jucat foarte bine, mi s-a părut de pe imagine, mi s-a părut că ai jucat mult mai bine. Ai și atacat Da, aveam sigur asta și sunt lovituri puternice la ambele părți. Ok, succes în final. Pa!